Cu resturile vegetale din grădină facem compost. Dar ce facem cu plantele bolnave sau cu dăunători și cu buruienile? Facem compost rapid. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Solul este un organism viu și nu vă spun o poveste. Sunt lucruri dovedite de oamenii de știință. Și dacă noi înțelegem, noi, grădinarii, înțelegem că acest sol este un organism viu, vom înțelege că el are nevoie de hrană, de aer și de apă ca orice organism viu. Astăzi vorbim despre hrană. Cum putem hrăni solul făcând compost? Este una din metode. Compostul poate fi făcut în două moduri. Compostul lent sau compostul la rece și compostul rapid. Compost pe care în 18 zile, 3 săptămâni, să zicem așa rotund, putem să-l obținem. Vom vedea astăzi cum se face compostul rapid și, bineînțeles, vă voi spune și câteva din secretele noastre pentru a obține cel mai bun compost pentru grădină. Acum, la sfârșit de octombrie, pot să vă arăt cum arată țelina apio, crescută cu compost la rădăcină, și vreau să vă arăt mai încolo un pic și prazul. Toată vara v-am arătat roșiile de pe parcela asta, cât de frumoase au fost și m-ați tot întrebat cu ce le hrănesc. Iaca, le hrănesc cu compost. Iată și prazul cât e de mare și frumos. Comparați mâna mea cu grosimea prazului. Arată bine, eu sunt foarte mulțumită, bineînțeles. I-am dat și multă apă, a avut parte și de soare și de compost. Cel mai bun moment în care să facem compostul rapid este toamna. Bineînțeles, putem să-l facem oricând în timpul anului, dar toamna avem cele mai multe materiale și e bine să avem multe materiale când începem compostul rapid, pentru că odată ce facem grămada, nu mai venim cu alte materiale în ea. Deci, ce putem folosi? Toate resturile vegetale pe care le strângem din grădină. Fie că sunt verzi, fie că sunt deja uscate, le strângem, le depozităm și în momentul în care avem suficiente, începem și facem o grămadă. O grămadă care poate fi pur și simplu așezată pe pământ sub formă de grămadă sau eventual într-un spațiu îngrădit de o plasă de sârmă, dar nu este absolut necesar. Important este să avem suficient material încât să putem face o grămadă de 1 metru pe 1 metru și cam 1,5 metri înălțime. Astea sunt condițiile pentru a face un compost rapid de calitate. Să vedem acum cum grupăm aceste materiale pe care le strângem. Sunt materiale care sunt încă suculente, încă verzi și pe care le încadrăm la materiale verzi sau materiale bogate în azot, unde putem enumera resturile din grădină, buruienile, fânul, resturile de legume de la bucătărie, zațul de cafea, balega diferitelor animale, găinațul de la păsări, urina. Tot la materiale verzi intră și iarba, iarba proaspăt cosită sau chiar și iarba pe care o putem usca ca să o păstrăm până la momentul în care facem grămada. O uscăm, dar ea intră tot la materiale verzi, chiar dacă este uscată sau semi-uscată. Trandafirii și tufele decorative pe care le tundem în fiecare toamnă, cum ar fi această minunată tufă de forsythia, o sursă foarte bună de material verde. Apoi, avem materialele uscate sau materialele bogate în carbon, frunzele pomilor care au început să cadă. Da, și nucul care se vede în spate are frunze care se pot pune în compostul rapid. Important este să nu punem numai frunze de nuc, punem cam 1/3 frunze de nuc și în rest alte frunze de la pomi și copaci, frunze căzute pe jos care sunt considerate deja uscate, da, care sfârâie. Ce mai putem pune? Tot ce am strâns de pe straturi, mulciul uscat, paiele uscate sau alte plante care s-au uscat și de asemenea toate resturile plantelor, cum ar fi floarea soarelui, porumbul, paiele,
rumeguși de lemn, dar de preferat să nu fie din conifere, să fie din foioase, hârtie simplă, nevopsită, ziare mărunțite și chiar și o mână de cenușă presărată din când în când. Pentru ca materialele pe care le avem pentru compostare să intre în procesul de descompunere foarte repede, cel mai bine este să fie cât mai bine mărunțite. Și pentru asta avem mai multe metode. Putem să le tocăm manual sau să le tăiem cu o foarfecă, dar s-ar putea să ne prindă primăvara făcând lucrul ăsta și să nu mai începem grămada niciodată. Sau cel mai bine este să apelăm la niște mașinării, cum ar fi tocătorul pentru crengi, pentru resturi vegetale, pentru resturi uscate sau chiar și mașina de tuns iarba. Dacă înșirăm frunzele și iarba și materialele mai moi pe o suprafață netedă și trecem cu mașina de tuns iarba peste ele, o să avem surpriza să le găsim în coșul mașinii gata mărunțite. Aici este platforma de compostare, așa îi spunem noi. Aici facem compostul rapid, avem suficient loc să facem grămada și apoi să o întoarcem și iar să o întoarcem. Da? În partea dreaptă avem lăzile de compostare, lăzi în care se întâmplă miracolul compostului lent. V-am explicat și v-am dat și câteva trucuri recent într-un videoclip, îl găsiți în dreapta ecranului, puteți să dați click acolo și să-l vedeți mai târziu. Deocamdată e foarte cald, anormal de cald anul ăsta, 2023, dar anul trecut am filmat tot procesul de realizare a compostului rapid și voi însoți explicațiile mele cu filmările de anul trecut. Alegem un loc în grădină de 5-6 metri pătrați cel puțin, astfel încât să avem loc să facem o grămadă de 1 metru pătrat ca suprafață și să avem loc să ne învârtim în jurul ei și să o întoarcem în lateral. Grămada se construiește foarte ușor, ținând cont de regula 2:1, adică 2 părți de materiale uscate bogate în carbon la o parte de materiale verzi bogate în azot. Adică, dacă punem 6 cm de material uscat, venim cu 3 cm de material verde și apoi din nou 6 cm de uscat și 3 cm de materiale verzi. Și tot așa. Presăm din când în când grămada, astfel încât materialele să intre bine în contact. Teoretic, proporția între carbon și azot într-o grămadă de compost rapid trebuie să fie undeva între 25-30 carbon la 1 azot. Dar, pentru că materialele au diferite concentrații de carbon și de azot, e cel mai simplu să respectăm această regulă de 2:1 și așezăm toate materialele în straturi fine, astfel încât amestecul să fie cât mai divers. Putem să punem în grămadă chiar și buruienile, fie ele cu sămânță sau rădăcini, deoarece în grămadă temperatura va fi foarte înaltă și pe termen lung și pur și simplu acestea vor fi descompuse. Umiditatea trebuie întreținută în grămadă pe tot parcursul existenței ei și de aceea umezim foarte bine materialele uscate încă de la construcția grămezii și udăm fiecare strat de uscat. Important este ca materialele să fie foarte bine umezite. Așa cum spuneam, la partea de azot intră și gunoiul proaspăt de grajd, care este un bun activator în grămadă. Cu cât grămada este mai bogată și mai diversă, cu atât compostul va fi mai bogat în nutrienți și mai de calitate. Pentru a păstra proporția între azot și carbon în grămada de compost, putem adăuga sub formă de carbon și cartonul. Cartonul simplu, necolorat, fără luciu și fără urme de scoci. Umezit înainte și rupt în bucăți cât mai mici. Și continuăm așa punând straturi de 2 ori mai multă materie uscată decât cea verde până terminăm grămada.
exact câte materiale avem. Ideal ar fi 1,5 m înălțime. Nu uităm să udăm bine fiecare strat și mai udăm și la final până vedem că apa iese din grămadă. De ce spun că e bine să facem toamna compostul rapid? Iată un exemplu. Aici am grămada de plante de roșii pe care le-am avut pe parcelă. Sunt acele tomate crescute din tot felul de soiuri pe care vi le-am prezentat cu lux de amănunte într-un videoclip. Las aici link-ul dacă vreți să îi dați click în dreapta ecranului și să-l vedeți mai târziu. Aceste plante e posibil să poarte pe ele tot felul de ouă de insecte sau urme de fungi patogeni care le-au atacat în timp. Făcând compostul rapid, toate aceste ouă de insecte și fungii patogeni sunt distruși. De ce? Datorită temperaturilor înalte care se dezvoltă în grămadă. Rolul principal în descompunerea materiei organice îl au bacteriile. Datorită activității bacteriilor crește temperatura în grămada de compost. Există 3 categorii de bacterii care apar și se dezvoltă pe rând în funcție de nivelul de temperatură din grămadă. Temperatura crește și între 55 și 65 de grade Celsius este optim pentru producerea procesului de descompunere. Dacă raportul între carbon și azot în grămadă este corect, grămada are aer și apă cât trebuie, temperatura se va menține în grămadă timp de 18 zile și materia organică se va transforma într-un compost aproximativ cu același volum. Pentru a menține umiditatea și temperatura în grămadă, e bine să o acoperim cu cartoane, pături, folii, tot ce avem prin gospodărie. Înainte să trecem mai departe, haideți să facem o recapitulare rapidă ce avem nevoie pentru a face compostul rapid. În primul rând, materia organică, verde și uscată. Apoi, o roabă ar fi bună pentru a căra aceste materiale. Apoi, o furcă, 2 sau 3, în funcție de câte persoane sunt dispuse să facă puțină mișcare, puțin sau mai multă mișcare pentru a face acest compost rapid. Dar mișcarea este foarte sănătoasă și acum că s-a cam terminat treaba prin grădină, e bine să ne mișcăm în continuare, da? O greblă ar fi bună să mai strângem din jurul grămezii după ce o întoarcem. Sursă de apă, fie ea curentă sau e bună și o stropitoare. Și foarte important este să avem un termometru. Eu recomand să aveți un termometru din ăsta special pentru compost cu tijă lungă. Dacă aveți doar un termometru de bucătărie, pur și simplu se face o gaură în grămadă și se introduce mai adânc în grămadă. Important este ca temperatura să fie luată cât mai aproape de mijlocul grămezii. Acolo trebuie să o simțim. Și nu uităm, un instrument manual sau electric pentru a mărunți materialele din grămadă. Spuneți-mi, ați făcut vreodată compost rapid? Și dacă ați reușit, vă rog să-mi spuneți în comentarii, sunt foarte curioasă. Și să trecem mai departe. Pentru ca bacteriile care există în grămadă să-și facă treaba, să descompună materialul, au nevoie de oxigen. Cum facem să le oferim acest oxigen absolut necesar? Întoarcem grămada în felul următor. După ce am construit grămada și am învelit-o bine, timp de 4 zile nu mai facem nimic decât eventual mai măsurăm temperatura în fiecare zi și vom observa că va crește. La noi în prima zi au fost 20-22 de grade, a doua zi 35, a treia zi 40. În a patra zi deja am ajuns la 60 de grade, dar din cauza că era foarte frig, ninsese și înghețase și pământul și apa, am mai amânat o zi întoarcerea grămezii. Prima dată am întors-o abia în a 5-a, dar ideal este ca în ziua a 4-a, în care s-au atins cele 60 de grade, să întoarcem prima dată grămada. Când vom descoperi grămada, vom observa că nu toate materialele sunt descompuse la fel. Cele de la interior sunt mai fierbinți
și par mai descompuse, iar cele de la exterior sunt mai reci și mai puțin transformate. Deci, grija noastră când refacem grămada este să așezăm materialele care au fost la exterior și mai puțin descompuse în interiorul grămezii, în mijlocul grămezii, iar pe cele de la interior să le așezăm pe margine. De asemenea, trebuie să fim foarte atenți să le aerisim, adică nu luăm așa câte o furcă mare și o trântim din stânga în dreapta, ci pur și simplu scuturăm materialul de pe furcă să se desfacă în bucăți mici și să se aerisească în felul ăsta. De asemenea, verificăm umiditatea grămezii. Luăm o mână de material în pumn și strângem bine și trebuie să vedem măcar o picătură, două de apă cum se scurg. Altfel, trebuie să mai completăm cu puțină apă. Tot în primele 4 zile și la deschiderea grămezii putem observa două fenomene nedorite. Este posibil ca grămada să scadă mult prea repede în înălțime, să se încingă prea tare, să miroase urât. Asta este pentru că am greșit un pic proporțiile, am pus prea mult azot. Trebuie să încetinim procesul de înfierbântare prin adăugarea de rumeguș, de exemplu, sau de alte materiale bogate în carbon, uscate, pe care le avem la dispoziție. Sau se poate întâmpla ca grămada să nu se încălzească, semn că am pus prea multe materiale maro, materiale uscate, bogate în carbon. Și atunci ce putem să facem? E să intervenim cu o cantitate mai mare de azot și putem adăuga urzici tăiate, tătăneasă, macerat de urzică sau de tătăneasă, sau urină de la animale sau chiar și de la om, găinați sau macerat de găinați, iarbă cosită. Ce avem ca sursă de azot trebuie să adăugăm în grămadă. Și repetăm același lucru din 2 în 2 zile, respectiv verificăm umiditatea grămezii. Punem materialele de la interior la exterior și materialele de la exterior la interior și nu uităm să aerisim de fiecare dată când luăm materialul cu furca. Materialele din grămadă se transformă văzând cu ochii, de fiecare dată când le întoarcem dintr-o parte în alta. Recomandarea mea, așa din experiență vorbind, este să începeți grămada prin luna octombrie, ca să fie gata până prin 15 noiembrie și în felul ăsta nu vă vor îngheța nici mâinile și nici grămada nu va avea de suferit din cauza frigului. Pe măsură ce materialele se descompun în grămadă, vom observa și fenomene mai ciudate, de exemplu apariția unor ciupercuțe. Așa, cu picior și pălărie, nu sunt ele comestibile, dar e un semn bun că vom avea un compost de calitate. Ultima tură. Da. Știi cât am? 35 de grade. Uite râmele, bravo! Dacă au apărut râmele, înseamnă că e gata compostul. Ia uite alta aici. E plin! Uite. O ultimă întoarcere ca să-l pregătim pentru iernat. Și acum să vă spun și secretul nostru. O descoperire pe care am făcut-o de-a lungul timpului, așa, din experiență. La ultima întoarcere a grămezii, asta mai ales dacă o facem toamna și urmează să ierneze până la primăvară când folosim compostul, cel mai bine este să întoarcem grămada peste o plasă măruntă, o sită, eventual îi ridicăm și pereții așa, ca să nu poată să pătrundă cine? Cârtița! Cârtița este principalul dușman al râmelor, râme care se găsesc din belșug în compostul rapid care este gata. Ați văzut, da? Și punând această sită de protecție, cârtița nu va putea să pătrundă și râmele, acolo în grămadă fiind încă temperatură potrivită și noi mai protejăm grămada și cu alte materiale, așa cum v-am spus, râmele își vor continua activitatea și vor descompune în continuare
materialele care sunt nedescompuse în grămadă, a venit rândul lor și o vor face în tihnă, fără să fie deranjate, eventual mâncate de cârtiță. V-a plăcut ce v-am prezentat? Dați un like, un share către prieteni și nu uitați și să vă abonați, să dați subscribe la canal, apăsând și clopoțelul ca să primiți toate notificările pe care le transmite YouTube. Dacă facem compostul primăvara, problema asta s-a rezolvat, îl punem direct pe straturi sau în ghivece sau în jardiniere unde avem nevoie de el. Dacă nu vă încântă ideea de a face compost rapid, poate vi se pare prea complicat, găsiți aici, în stânga ecranului, videoclipul cu compostul lent, compostul la rece, care este mult mai simplu și mult mai puțin solicitant fizic. Iar aici, în dreapta ecranului, găsiți ultimul videoclip pe care l-am postat pe canalul Grădina Biolegumix. Până data viitoare, vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!